Pentru adevărat! Nebuneți în țara! Vreau să-i proculat! Se uită! Mai aducem! Vreau să Mai aducem! mă bucur! Mai e, mă, mai aducem! Vreau să-mi pun în cap! E greu la intrare acum! Preparată melodia. Pentru băieții la mobilene și sticle la pachet de Crăciun! Domnul Natale. Pentru Marian Poloni și Mone! Iau! Ia! Bun de pies la Italia! E șans pe ei! E băiatul plătită! Adu salvare! Adu salvare, nu vă sunt! Și vă mare gaune. Adu plătită! Valoare! Valoare! Ce-ai comentat acolo, prietenă? Vreau să mă asort! Altă melodie. Vede, Victoraș, ha? Eu la Italia. Las pune jos. Să duci, ce criza asta euro a scăzut? Cred că s-a înălțat. Vrei, pune aici și Pune să vadă lumea, noi dăm whisky la pachet. Whisky la abundant, ăsta e mult. O gălea de whisky vreau să beau. Iote. Gata, nu mai filma. Iote. Asta să filmeze. Nu mai Stai că am plecat. Filmează. Acum, imediat. Oprește-o, pune pe asta pe YouTube. Nu o punem pe Facebook o leacă, bag o leacă, să râdă lumea. Ia să o vedem o leacă așa măcar. Ca să se cheamă pe ei.